cum să mergeți în Ant. Să dați pe statul Sand Robot. Puțin lag, nu știu ce are, de ce nu are. Da, știți, trebuie să luați o licoare de aici. Licoarea Nic, asta, uite aici, Nic Bishop, o beți și vedeți, săpați în asta cu neana. Vedeți, ați ajuns aproape în el. Trebuie să vă uitați în jurul vostru și să ajungeți la ușă. Mai bine să astupați apa, să nu mai fie așa de greu de trecut. Dar lăsați. O să fac eu ceva să trec. Și asta acum trebuie să o dau în jos. Mai întâi să luăm focul de dragon. Am rămas de la și cea mai ușor să puneți ochiul de dragon. Niște oameni spun, nu sunt mai experți, știți? Și de acum episodul nostru vi se va întrerupe. La revedere, eu sunt Căprărău Claudiu și am terminat pe acest episod.